Bună ziua, frumoasele mele balanțe! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea despre iubire, bani și sănătate pentru luna septembrie 2024, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în balanță. Nu uitați să vedeți și etalarea unde voi aveți luna, Venus sau ascendentul, ca să completați cât mai bine această etalare. În descriere vă las minutul exact pentru fiecare dintre aceste arii despre care vom vorbi astăzi. Și începem ca întotdeauna cu iubirea, începem cu cei care aveți o relație, să vedem care este atmosfera sau ce vor cărțile să ne dezvăluie astăzi pentru voi. Încercați să fiți coerenți, dacă nu rezonează cu voi, nicio problemă, mergeți în altă parte, iar dacă rezonează cu voi, nu uitați să dați un like, pentru că așa YouTube-ul urcă mult mai, recomandă, să zicem așa, mult mai mult aceste etalări. Hai să vedem. Balanțele care au o relație. Timp. Avem mesajul cu timpul. Este timpul despre ceva anume. Să vedem despre ce. Nu. Wow. E timpul să spui nu. Și avem iubire romantică. Foarte interesant. Verbul creator avem aici la capătul cărților. Este timpul să începi să creezi. Nu mai refuza să te apropii de celălalt, îmi vine să spun. Pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi este timpul să înveți să spui nu anumitor lucruri care probabil nu-ți plac la celălalt, pentru că aici verbul creator ne vorbește despre chakra gâtului, unde trebuie să iasă cuvintele, da? Vorbește cu partenerul tău despre ceea ce nu-ți place sau nu-ți convine la el, la relație, la, nu știu, ce nu crezi tu că e ok, din punctul tău de vedere. Deschide gura și vorbește. Începe să practici convorbirile. Nu uita că Lilith este în balanță și ar fi cazul să începem să ne dăm seama că sunt anumite lucruri care nu mai pot fi ținute să ne rămână nodul în gât și trebuie spuse. Cam asta e ceea ce simt că trebuie, să ne spună aceste mesaje. Hai să vedem ce spune tarotul și apoi încercăm să combinăm aceste mesaje cu cărțile de tarot ca să le dăm un sens mai amplu. 8 de bâte, comunicare. Deci începem direct cu comunicarea. Dragii mei, este o lună în care balanța trebuie să deschidă gura, să se pună în valoare nouă de cupe. Este cartea autostimei. E ca și cum aici se spune, ai dreptul să vorbești și tu despre dorințele tale. 6 de spade. Ai dreptul să vorbești sau ar trebui să deschizi gura să vorbești despre lucrurile care nu că nu mai funcționează, ci lucrurile care tulbură sau zbuciumă relația voastră, da? Eu te văd pe tine ca fiind deschis sau poate aceste cărți sfătuiesc doar și spune deschide-te către a exprima ceea ce dorești în această relație, ca să puteți să faceți tranziția de la ape tulburi la ape limpezi, dacă vrei, da? Să se liniștească lucrurile între voi și să ajungeți în sfârșit la liman, să ajungeți să vă înțelegeți între voi. Dacă există cealaltă variantă despre care vorbeam, că este momentul să spui, să nu mai refuzi apropierea față de celălalt și să începi să te deschizi și să vorbești, dacă tu ai niște bagaje din trecut, în trecutul relației voastre, pentru că despre relații vorbim, nu mai refuza
deschiderea sufletească. Pentru că tu ai foarte multe, hai să zicem așa, nevoi, poate, nevoi care, dacă nu sunt exprimate pe dinăuntru, te agită și se umple barca asta emoțională a ta și atârnă prea greu și o să dureze prea mult, îmi vine să spun. De-aia avem și mesajul timpului aici, o să dureze prea mult să ajungi să fii în pace cu ceea ce s-a întâmplat între voi, cu ceea ce tu, practic, ai acumulat pe interior. Foarte interesant. 10 de spade, 3 de cupe și 8 de monede. Pentru unii dintre voi ar putea aici să existe varianta unui triunghi amoros. Poate unii dintre voi bagajul cel mai greu într-o relație este ăsta. Și tu nu te mai poți apropia sufletește de partenerul de viață. Spune-i că te apasă foarte tare acest aspect. Ca să puteți să vedeți care sunt de fapt detaliile pe care tu nu le accepti din acea aventură. Pentru că una este, ok, știu sau am aflat sau am trăit în relația noastră acum, nu știu, 6 ani. Da? 6 ani. Am trăit acum 6 ani, am descoperit că m-ai înșelat cu nu știu cine și am tăcut din gură. N-am zis niciodată nimic, dar mă apasă atât de tare încât eu nu pot să mă liniștesc sau să mai trăiesc deschis lângă tine, deschisă lângă tine. Și atunci, eforturile pe care eu trebuie să le fac să mențin aici calmul și să nu mă omoare gândurile mele în legătură cu acea aventură sunt foarte mari. Și atunci, sfatul este să-i spui celuilalt, uite, știu că au trecut atâția ani, dar eu tot nu m-am liniștit. Hai să vorbim despre asta, pentru că sunt anumite detalii pe care pe mine încă mă dor. Una este să te înșele și tu să nu știi nimic. Alta este să te înșele și să accepti, dar să îți atârne foarte greu în suflet. Și altceva este să îți dorești să rămâi în continuare în relația asta cu adevărat, pentru că mie îmi lasă impresia că aici există iubire pentru unii dintre voi. Vă iubiți, că s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Nu știu ce să zic. Nu vreau să dau cu părerea personală. Dar ideea este să nu mai țineți în voi un anume bagaj. Dacă nu vorbim despre un triunghi amoros, aici putem să vorbim despre lucruri care s-au spus în trecut, care au părut că le-am trecut cu vederea, că s-au rezolvat, că s-au vindecat și totuși aici există o virgulă, da? De aia ni se spune nu mai refuza să spui ceea ce încă te mai apasă, încă te mai doare. Deschide-te, vorbește și puneți aici mâna și faceți eforturi să depășiți cu adevărat aceste probleme pe care încă le mai cărați. Rege de spade, temperanța și nebunul. O nouă șansă se poate da acestei relații atâta timp cât obiectivul este echilibrul, liniștea și vindecarea. Da? La capătul cărților avem roata norocului. Situația se poate schimba între voi. Avem și justiția. Wow! Și spânzuratul. Unii dintre voi v-ați gândit. V-ați gândit ceva vreme dacă cea mai bună cale este despărțirea. Eu aș spune că nu. Nu în contextul ăsta. Poate alții dintre voi treceți printr-o relație mult mai complicată decât văd eu aici, așadar nu cred că e cazul vostru. Dar unii dintre voi probabil că ați încercat să ajungeți la concluzia
că singura manieră în care să te vindeci este să pleci de acolo. Eu aș spune că nu este. Regele de spade, avem aici conotație de berbec și săgetător pentru unii dintre voi. Avem un rege de spade care poți fi tu. Regele de spade poate reprezenta orice zodie de aer, da? Tu ești o zodie de aer, așadar dacă tu ai judecat și ai gândit și ai zis, ok, eu aleg totuși să mă compromit în continuare, să mai dau o șansă, să o luăm de la zero. Faptul că ești nevoit, între ghilimele, să te deschizi și să vorbești despre ceea ce te apasă, eu cred că tu știi lucrul ăsta cu regele de spade aici. Este singura cale, îmi vine să spun, de a o lua curați de la zero. Da? Dacă tu ai de-a face cu un rege de spade care este mai în defensivă, în care el încearcă să își apere într-un fel sau altul motivele pentru care te-a înșelat, aici vorbim despre momentul în care ne deschidem sufletește și discutăm despre cât de tare mă doare, despre cât de, chiar dacă a fost acum nu știu cât timp, reușim să îl facem pe celălalt să ne înțeleagă și să empatizeze într-un fel sau altul, pentru că aici avem emoții care se amestecă, da? Avem două ulcioare, da, două ulcioare să le spunem, unul cu apă și unul cu foc pare aici, da? Un fel de alchimizare a sufletului celuilalt în care el va înțelege, dacă tu te deschizi sufletește și spui cât de tare te doare încă, persoana aia va trece prin filtrul minții ei, ceea ce tu îi spui, și te va înțelege. Și va exista aici un compromis în care să începeți de la zero, să începeți un nou capitol. Nu să ștergeți cu buretele, ci făcând schimbări aici. Făcând schimbări, conștientizând, schimbându-ne perspectiva, ok, nu a fost bine ce am făcut, s-a întâmplat cum s-a întâmplat, comunicarea este foarte importantă în această perioadă. Putem să creăm o nouă viață, un nou capitol în relațiile noastre, da? Verbul creator, putem să creăm doar din poziție de înțelegere și de compromis și de empatie față de celălalt. Depinde care dintre voi doi a fost cel care a dat aici cu buta în baltă și a ieșit din relație. Dar eu mă bazez pe faptul că mie mi-arată aici că există iubire încă între voi. Pentru cei care vă regăsiți în această povestioară, dragii mei, încercați să vă deschideți cât de bine puteți ca celălalt să empatizeze cu durerea voastră și să puteți să faceți, să depuneți eforturile să depășiți cu adevărat și să vă vindecați și relația voastră să pornească un nou ciclu. Da. Hai să vedem. Mesaje de la Îngerii Iubirii pentru voi. Căsnicie, ne spune aici. Această situație implică o căsnicie. Da, deci aici putem să vedem cu claritate că vorbim despre persoane căsătorite. Flirt. Acum, dacă ceea ce te deranjează la partenerul de viață și ceea ce tu trebuie să vorbești deschis este probabil această problemă, flirtul. Ori ai de-a face cu o persoană care îi place să vorbească, să socializeze cu ceilalți
de pe o poziție așa ca și cum al flirta cu celelalte persoane și asta deranjează foarte tare, vorbește despre acest lucru. Pentru că voi, adică e ca și cum trebuie să spui, băi, noi avem o căsnicie pe bune, acum hai să ne punem amândoi, tu pe o parte, eu pe o parte, facem ochi dulci celorlalți. Vorbește despre asta, ca să înțeleagă că dacă tu ai face același lucru, lui nu i-ar conveni. Sau ei, da? Izolare. Este momentul să te deconectezi de toată lumea. Nu știu dacă e vorba despre a te deconecta tu, ci a vă deconecta voi împreună, da? Împreună încercați să vă deconectați de restul lumii, de alte gânduri destructive ar putea să fie aici și să vă concentrați pe a fi doar voi doi singuri și să încercați să vă recuceriți într-un fel sau altul cu mesajul flirt aici. Da? Pentru că se poate schimba situația, se poate, da, ia o întorsătură. Dacă se fac aceste lucruri, relația va lua o întorsătură diferită și aici avem un nou ciclu pentru mulți dintre voi. Nu vă mai ascundeți, dragii mei, vorbiți. Este timpul să vorbiți despre acele bagaje din trecut care încă dor. Nu pot să zic altceva. Foarte interesantă etalarea voastră, da. Acum, nu neapărat să fi fost un triunghi amoros, putem aici să vorbim despre anturaje care, nu știu, uite, partenerul de viață sau tu, că se poate citi viceversa, a stat mai mult cu prietenii decât să fie aproape de tine. Poate fi și asta, dar sunt subiecte care, bineînțeles, trebuie dezbătute, discutate și celălalt trebuie să învețe, să înțeleagă că dacă i s-ar plăti cu aceeași monedă, nu i-ar conveni nici ei, da? Așadar, aveți treabă de făcut să vorbiți. Hai să vedem. Pentru balanțele singure, să vedem, dragii mei, cum se aspectează această lună septembrie din punct de vedere emoțional pentru voi. Călătorie. Unii dintre voi probabil că sunteți pe picior de plecare undeva, responsabilitate și asta nu e pentru tine. Wow! Se schimbă placa aici. Condiționări avem la capătul cărților. Îmi vine să spun că dacă tu ai primit o invitație de la cineva să, nu știu, poate ai cunoscut pe cineva pe internet, de ce nu? Pentru că se poartă foarte mult în ziua de astăzi să socializăm sau poate ești pe vreuna dintre plataformele de socializare de genul ăsta și ai primit o invitație, poate chiar un bilet de avion, de ce nu? Să mergi în vizită la acea persoană. Ți se spune, mie vine să spun, ți se spune nu o face, că nu e ce trebuie pentru tine. Această persoană, această călătorie, nu o face. Asumă-ți, dacă alegi până la urmă să te duci, trebuie să-ți asumi responsabilitatea. Îmi vine să spun că, atenție, condiționările nu le simt ca fiind ale tale, ci le simt ca fiind, nu știu de ce îmi vine să zic aici, mare grijă să nu cumva să fie îmi vine să zic un sechestru. Atenție cu cine vorbiți pe internet, dacă vorbim despre acest aspect și dacă te regăsești în mesajul călătoriei, că ți-a cumpărat bilet de avion sau că ți-a zis, uite, ne întâlnim în nu știu ce zonă, pentru că, Doamne ferește, dragii mei, și mai ales femeile, mare grijă, pentru că se întâmplă și s-au întâmplat foarte multe
lucruri de genul ăsta în care femeile au fost sechestrate și apoi duse prin cluburi și prin alte părți. Mare grijă la acest aspect. Fii responsabil, ți se spune. Dacă ești bărbat, e ca și cum vei ajunge ori să-ți iei surpriza, pentru că ți se spune că nu e pentru tine această călătorie. Vei avea surpriza în care să te regăsești așa cumva între Ciocan și Nicovală. Nu vei putea să faci cine știe ce cu persoana aia. Nu știu, hai să vedem ce spune tarotul. Foarte interesant aici ce mi s-a transmis pentru unii dintre voi. Nouă de monede. Magicianul. Wow, a apărut magicianul și avem călătoria. Optul de bâte. Călătorie sau... deja încep să mi se schimbe aici energia. Dragii mei, aici avem o persoană care știe foarte bine să îmbărlige. Mare atenție! Are vorbele cu ea această persoană, știe să-ți spună niște lucruri minunate, te ridică în slăvi și îți spune că ești cea mai minunată și cea mai perfectă și cea mai cea. Mare atenție! Avem de-a face cu un magician aici. Poate vorbim despre o persoană care are alte intenții în ceea ce te privește. 7 de cupe. E minciună, e iluzie, e vrăjală cu V mare. Tu alegi dacă ți asumi sau nu responsabilitatea. Pași de monede și îndrăgostiții. Te-a luat de cap, așa? Pentru unii dintre voi va lua de cap persoana asta. Că e femeie, că e bărbat, nu are importanță. E un vrăjitor înnăscut, îmi vine să spun aici, cu magicianul, cu energia magicianului. Dacă ești tu cel care vrea să cucerească aici pe cineva și se folosește de toate tertipurile ca să îndrăgostească persoana aia, de ce faci asta? Pentru că este o irresponsabilitate din partea ta să minți, să duci cu vorba această persoană și după aia ori să o ții închisă în casă, să nu mai poată să iasă, o faci într-un fel sau altul dependentă. Aici vorbim despre minciună și iluzie. Nu fi inocent. Ți se spune să vezi realitatea care este. Nu te lăsa influențat de vorbele frumoase. Doar vorbele nu ar trebui să fie singurul reper după care să te iei. Vorbele pot fi mincinoase. Aici avem conotații de responsabilitate. Tu poți să fii o persoană tânără, atenție, mai ales celor tineri. Poți să fii o persoană tânără și să cazi în plasa unei persoane care te vrăjește de nu mai știi de capul tău. Pentru unii dintre voi avem aici răscrucea de drumuri în ceea ce privește această călătorie, răscrucea de drumuri în ceea ce privește faptul că te-a făcut de cap, te-ai îndrăgostit de vorbele frumoase pe care le-a spus la adresa ta. Da. Judecata, pași de bâte și marele preot. Da. Dacă nu, eu am simțit acolo, azi de cupe la capătul cărților, am simțit aici ca și cum ar fi un sechestru, da? Pușcărie. Avem conotație de instituție aici. Această persoană care se joacă cu vorbele, intențiile ei ar putea să fie unele mincinoase, poate spune că, oleo, ești persoana vieții mele, nu știu, m-am îndrăgostit lulea de tine, vreau să mă însor cu tine, să mă mări cu tine, nu știu, habar n-am ce povești de zâne și feți frumoși îți spune. Aici vorbim despre a te trezi. Trezește-te din telenovelă, din vise, nu lua
motamo ce zice persoana asta, nu te arunca aici. Fii responsabil, insist din nou, fii responsabil pentru tine, da? Pentru că aici avem instituții. Instituțiile, când apar, Marele Preot mă refer, ne poate vorbi de o persoană suspusă, poate fi o persoană care are foarte multă putere. Nu mi-aș dori să fie nimic adevărat din ce am simțit să transmit cu sechestru. Așadar, dragii mei, deschideți bine ochii aici. Judecata este trezește-te. Chiar dacă ești tânăr, e o mare diferență de vârstă aici, ar putea să fie pentru unii dintre voi. Și falsitatea despre care vorbeam poate fi că are un profil de o persoană tânără. Și de aia spun aici că e vorba despre cineva care are putere, cineva care are, ori e cineva suspus, nu știu, tip, nu m-aș duce până la guvern, dar cineva din guvern mă refer. E cineva care are mare putere. Deci, mare grijă. Uite ce zace în tine. În tine zace, wow, în sfârșit mi-am găsit și eu pe cineva, să fiu și-o fericit, să mă mărit, să mă însor, da? Deci te-a luat valul, calmează-te și trezește-te. Rege de spade, judecă cu claritate. Tu ești orbit aici, orbit de ceea ce îți oferă cu cuvintele, cu gura această persoană. Fii responsabil din punct de vedere emoțional, din punct de vedere fizic, pentru că putem vorbi aici, ferească Dumnezeu de un sechestru. Mare atenție, insist. Dacă nu vorbim despre asta și vorbim despre alt tip de condiționări și nu de un sechestru, putem să vorbim despre faptul că persoana asta atât de frumos te vrăjește, te-a dus până la urmă în cap și ce să vezi, te duci în această călătorie și vezi că de fapt această persoană este căsătorită cu C mare, da? Vei vedea realitatea și probabil că aici va fi din nou un impact de deziluzie, da? În ceea ce privește vorbele frumoase cărora le cazi pradă, mi se transmite și pentru unii dintre voi. Mie vine să spun alege altfel. Nu alege altfel persoanele, ci alege să faci altfel lucrurile în această situație. Responsabilitatea ta este, îmi vine să zic, să pui la probă această persoană. Încearcă să fii și tu un pic șmecher sau șmecheră și să îi pui întrebări care să te facă să vezi la timp, să te trezești la timp, să simți, să percepi, pentru că bâta înseamnă intuiție, să percepi intuitiv prin întrebările pe care le pui, un fel de capcană, dacă vrei, uite, fă tu pe șmecherul, pe șmechera și vezi cum afli, pentru că vei afla că această persoană este căsătorită și condiționarea vine de acolo. Vei fi condiționat să rămâi pentru că tu te-ai dus în cap aici, da? Tu te-a luat de cap omul ăsta și vei rămâne în relația asta fiind a treia persoană din poveste, tu, da? Despre asta e vorba. Dacă mai vrei să
Sau dacă vrei să trăiești o situație de genul ăsta, să fie a treia roată la căruță, asta e alegerea ta, eu, ce să zic. Compromisul trebuie să fie față de tine, tu să fii sigură sau sigur că dacă tot te arunci într-o aventură de genul ăsta, să te riști să călătorești nu știu în ce țară sau în alt oraș, pentru că ți-a mâncat urechea un magician, o magiciană, mare grijă, responsabilitatea e pe umerii tăi, tu știi ce vrei să trăiești. Eu văd confuzie aici, minciună. Hai să vedem ce zic îngerii iubirii pentru voi. Și mai ales mesajul nu e pentru tine, mie ea îmi spune tot. Uite aici. Înșelătorie. A ieșit prima carte. În această relație, în această poveste, să spunem așa, unul dintre cei doi poartă masca înșelătoriei. Eu nu mai pot să zic altceva. Cărțile spun totul. Sigur este ea, această persoană. Tu știi. Sau poate tu, într-un fel sau altul, de ce nu aici, dragii mei? Unii dintre voi, eu cred că voi percepeți, pentru că soarele, asul de cupe, ne vorbesc despre intuiție. Și tu intuiești care e realitatea, dacă vrei să interpretăm în alt fel această combinație. Tu intuiești care e realitatea. Și totuși, de ce te lași vrăjit? Na, ce să zic. Copii. Avem influența copiilor. Eu aș spune că tu poți să cazi în plasa acestui magician ca un copil inocent, pentru că avem aici figuri de copii. Etalarea asta este despre responsabilitate și inocența copiilor. Eu asta simt să transmit. Nu pot să mai zic altceva. Nu mai am altceva, dragii mei, pentru voi. Mare atenție, da? Bun, hai să trecem la partea financiară, să vedem cum arată luna septembrie din punct de vedere financiar pentru voi. M-a luat durerea de cap. Acea situație cu sechestru nu mi-a plăcut deloc. M-a impactat, niciodată n-am simțit nevoia să spun cuvântul sechestru. Cinci de spade. 6 de bâte. Și luna. Vezi că ai inamici, îmi vine să spun, la locul de muncă sau invidioși sau persoane care pe ascuns sunt așa foarte hihi-ha-ha, pe față sunt hihi-ha-ha, dar pe ascuns te invidiază, te vorbesc urât pe la spate, vorbim despre o situație, hai să spunem așa, agitată. De ce nu? Pentru unii dintre voi la locul de muncă. Pot fi colegi de muncă sau, nu știu, cineva râvnește la postul sau la poziția pe care tu ai și aici ar putea să fie niște mișmașuri în care să vorbească despre tine la șef, de exemplu, să te pună pe tine într-o poziție umilitoare. Dragii mei, nu știu de ce simt lucrul ăsta aici. Combinația este una interesantă, dar mare grijă la umilințe. E ca și cum încearcă să descoperi la timp cine este cel care încearcă să te dea jos de pe poziția ta, pentru că avem un 6 de bâte aici. Tu ești în centrul atenției. În centrul atenției cuiva. Nu-i place de tine, nu-i place fața ta, probabil. E o revoltă, ar putea să fie. 5 de spade este o carte a luptelor. E o revoltă ori a unei persoane și îi atâță pe alții,
ca să se pună împotriva ta, începând cu a scoate niște minciuni despre tine și tu aici trebuie să fii pregătit să faci față mai multor persoane, îmi vine să zic. Interesant. 8 de monede, da, da, la locul de muncă este despre cum tu îți faci treaba. Tu îți faci foarte bine treaba, îmi vine să spun. Ai ajuns în ochiul șefului cumva să-i atragi atenția, poate fi pentru alții dintre voi. Și ceilalți deja planifică pe ascuns, pe la spate, 4 de spade, planifică să te detroneze sau să te dea jos din ochiul șefului. Vor spune ceva despre tine. Cavalerul de cupe. Este cineva la care tu nici e ca și cum de la persoana asta nu mă așteptam. Era cineva foarte prietenos. Mie combinațiile astea mi se par acele energii ca hienele, nu? Ăia care, vai Doamne, ce te compătimesc aici pe tine când ești la pat sau când ești la pământ sau când nu-ți merge bine și te compătimesc și par așa foarte prietenoși. Și de fapt ei sunt cei care încep aceste războaie, să le numim așa. 6 de cupe, nu mai văd. Trebuie să-mi iau ochelari. 8 de cupe. Și spânzuratul. Foarte interesant. Și aici avem nebunul. Da. Unii dintre voi probabil că este cumva un final sau ar trebui să îți dea de gândit aici cu spânzuratul, ultima carte. Să-ți dea de gândit că indiferent că tu ai foarte mult timp de când lucrezi acolo, aici avem 6 de cupe care ne vorbește despre trecut, da? Sunt ceva ani de când ești acolo, poate că n-ar strica să te gândești, să te reorientezi, îmi vine să zic, să începi. Ia uite, sub nebun avem soarele, dragii mei. Da? E ca și cum caută un drum în care să scapi de aceste persoane care nu cred că te vor lăsa. Chiar dacă tu vei hotărâ să rămâi în continuare acolo, aici sfatul acestor cărți este, cu Cavalerul de Cupe, dacă ne vorbește despre energia ta, ne poate spune că poate vei fi foarte slab, îmi vine să spun, sau te vei simți foarte atacat și umilit de ceea ce spun aceste persoane despre tine și în loc să ajungi să trăiești sau, mă rog, să rămâi într-un loc în care să stai cu frică că nu știi ce ori mai inventa despre tine și să te afecteze, pentru că aici am putea să vorbim despre o depresie. Pentru unii dintre voi care sunteți mai sensibili, să cădeți în depresie și nu e momentul. Spânzuratul spune nu, ok, te vei simți afectat din punct de vedere emoțional, îți va lăsa aici o traumă, acest eveniment, dar ca și cum evaluează un pic situația, că tu ești o zodie de aer, de spadă, da? Evaluează un pic situația ca să vezi că probabil cea mai bună variantă e să pleci tu înainte să se ajungă să te pună la pământ acești dușmani. Aici vorbim despre cineva care te mănâncă pe tine la locul de muncă. Nu pot să zic altceva. Pentru alții dintre voi este un consum foarte mare de energie din cauza că faceți foarte mari eforturi, că este într-un proiect pe care îl aveți, la jobul pe care îl aveți, creați ceva voi, vă consumați foarte mult și fizic și psihic pentru ca acel obiectiv să ajungă la succes și nu vedeți niciun fel de rezultate.
Cred că este, aici în cazul vostru este vorba despre, e mai bine să înțelegi când e momentul să renunți la a mai face atât de multe eforturi, chiar dacă iubești ceea ce faci, dacă vezi că nu funcționează, nu are sens. Cam asta e ceea ce ne spune această etalare pentru voi și aici cu nebunul este vorba despre a căuta un alt drum, a căuta a începe altceva. Ceea ce ai pe rol în momentul de față nu funcționează și ca și cum reorientează-te aici, da? Despre asta ne vorbește această etalare. Hai să vedem un mesaj de la acest oracol. Ok, a sărit. Oh, au sărit două. Avem mesajul de scriitor. Unii dintre voi poate este vorba despre scrierea unei cărți. Poate scrieți o carte, dragii mei. Și ne spune așa, ai o carte în interiorul tău care vrea să vadă lumina zilei. Scoate timpul necesar pentru a scrie. Ce să zic? Poate că tu ai un alt proiect pe rol la care muncești din greu, nu dă rezultate și poate că drumul tău nou ar trebui îndreptat către a scrie. Balanța este foarte creativă. Zodiile de spade, mereu îmi vine să zic de spade, de aer, sunt foarte bune la scris. Da? Dragii mei, dacă te regăsești în acest mesaj, pune mâna și scrie. Și avem un alt mesaj care ne vorbește despre sprijin. Și ni se spune că ai sprijinul necesar și total. Aici avem un înger. Acest oracol este despre mesaje de la îngeri, protectori, să zicem așa. Și aici avem sprijin pentru tine. Sprijinul total în care tu poți să începi să creezi acea carte. Foarte interesant aici. Dacă nu știu ce să zic, poate ar trebui să scrii despre aceste aspecte, dacă nu vorbim despre o carte, poate, de ce nu să scriu un articol pentru un ziar despre umilința la locul de muncă sau lumea care te sapă, de ce nu? Habar n-am, zic și o prostie. Dar este vorba despre scris în acest context. Foarte interesant. Ok, hai să vedem și sănătatea, cum se arată pentru această lună septembrie pentru voi. Sănătatea, luna septembrie 2024 pentru balanțele mele frumoase. Zece de monede. Împărat, wow! Și cavaler de cupe. Sănătate de fier îmi vine să spun aici. O recuperare și un echilibru emoțional. Dacă nu e despre voi, ar putea să fie despre cineva din familia voastră care se pune pe picioare după o perioadă de, nu știu, de dezechilibru, dacă vreți. 2 de bâte, cavaler de monede, e cu multe persoane aici la voi în ceea ce privește sănătatea. E ca și cum ar fi o reuniune familiară în această perioadă, în care voi, împreună cu cei dragi, faceți niște planuri. E ca și cum, uite, m-am gândit așa, unul dintre voi, nu știu cine este, ori tu, ori altcineva din familia ta, preia frâiele, îmi vine să spun, și zice, ia, hai să mergem și noi, nu știu, la băi, la, nu știu, undeva care are legătură cu sănătatea. Sau hai să mergem și noi să ne facem un masaj sau, nu știu, are legătură cu corpul.
Hai să punem mâna să mâncăm mai bine, facem planuri și mâncăm mai sănătos. Mergem și cumpărăm hrană de la țărani, pentru că nu pun pesticide și insecticide și altceva pe plante, da? Este vorba despre o hotărâre, o mână de fier aici. Cineva pune piciorul în prag, că ești tu, că e altcineva din familia ta, care nu așa cu răutate, ci pur și simplu zice, ok, hai să începem să facem aia și aia și să avem grijă de sănătatea noastră. Dar nu e vorba despre tine singur. Nebunul. Ok, am luat 2 cărți. Temperanța și paj de monede. Ne lipsește regele de monede și avem toată suita de monede aici. Regina de cupe la capătul cărților. Mie vine să spun că indiferent dacă au existat sau nu probleme de sănătate, ideea este că hotărârea este una foarte mare de a te îngriji mai mult. Că tu ești cel care hotărăște să se îngrijească mai mult, că ești inspirat de altcineva din familia ta să ai grijă mai multă de tine, de cum te alimentezi, de cum te odihnești, să-ți dai timp pentru tine, să, nu știu, mă înțelegi ce vreau să spun, da? Duce toată această hotărâre sau impunere din partea celuilalt, duce la un nou capitol în care tu vei vedea rezultate care aduc un echilibru, care aduc vindecare în viața ta. Dacă vorbim despre probleme cu sănătatea pe care le-ai avut în trecut. Da? Este vorba despre o schimbare în alimentație sau de unde îți faci cumpărăturile, după cum am zis mai devreme, tu cu tine îți impui sau cineva te îndeamnă într-un fel sau altul cu autoritate față de tine, dar cu blândețe în același timp simt. Și aici vorbim despre o vindecare, încet, încet vei vedea rezultatele acestor eforturi pe care le faci. Hai să vedem un mesaj foarte frumos aici pe sănătate. Mă bucur să văd în sfârșit la voi lucruri bune pe sănătate, pentru că am văzut în trecut, mi-aduc aminte că se vedea urât. Da. Îmbunătățește-ți sănătatea fizică. Uite aici, persoana asta cum mănâncă ea sănătos aceste steluțe din această farfurie. Foarte interesant mesaj, imaginea și mesajul. Îmbunătățește-ți sănătatea fizică. Spune așa, gândește-te cum te vezi pe tine însuți ca trup. Da. Te percepi ca a fi puternic sau slab. Slab, nu slab de kilograme, ci slăbit, să zicem așa. Ai o sănătate puternică sau corpul este puternic sau se simte slăbit. Tinzi să pui scuze pentru a explica de ce nu ești proactiv sau de ce nu ești mai activ în ceea ce privește vindecarea ta, când știi că de fapt tu poți să ai grijă de tine. Obiectivul tău este să începi o acțiune pozitivă în viața ta pentru a-ți îmbunătăți sănătatea fizică. Foarte interesant, dar eu aici te văd hotărât, așadar acest mesaj se pupă extraordinar de bine cu ceea ce am văzut în cărțile de tarot. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei, vă pup, vă doresc multă voință și sănătate și ne vedem data viitoare. Ciao!